Bună ziua tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Camalina, sunt astrolog intuitiv și astăzi mi-aș dori să vorbesc despre Saturn în Pești la gradul 29. Este un grad critic, anaretic și vine cu anumite manifestări pe care aș vrea să le detaliez în continuare. Saturn va fi la acest grad anaretic care cere de la noi anumite alegeri karmice, va fi la acest grad, cum spuneam, în perioada 4-12 februarie, în care vom simți acest sentiment de urgență. Este o urgență mai degrabă interioară, nu este un tranzit exterior spectaculos și vom vedea cum se nuanțează această energie a lui Saturn în Pești la acest grad anaretic, pentru că vine cu anumite concluzii pe care este nevoie să le tragem. El în ultimii 3 ani a tranzitat Peștii, o energie de disoluție în care a fost nevoie să recunoaștem anumite patternuri toxice pentru noi, să vedem unde ne iluzionăm, să învățăm să punem granițe de tot felul, dar mai ales la nivel psihic și emoțional. În această perioadă a trebuit să învățăm și costul autosacrificiului care în anumite cazuri este prea mare și duce la depersonalizare. Așadar, Saturn a venit să ne învețe în Pești să luăm atitudine față de un anumit tipar de a fi martir în propria noastră viață, de a simți mai mult nevoile exteriorului decât propriile noastre nevoi și de a nu ști unde să punem granițe. În continuare am să pun și o hartă ca să vorbim pe un suport vizual. Bun, după cum vedem, avem aici pe hartă Saturn la gradul 29, grad anaretic. Avem și conjuncția lui Saturn cu Neptun, care deja pe 26 ianuarie intră în Berbec pentru 14 ani. Saturn, după cum vedem, face un sextil cu Uranus din Taur, care încă mai este pentru câteva luni aici. Și aș vrea să înțelegeți că acest Saturn la gradul 29 este într-un fel ultima probă și nu neapărat ultimul pericol, nu este ceva de care să ne fie frică. El vine cu un tranzit despre încheiere, responsabilitate interioară și maturizare la nivel de suflet. Dacă simțiți oboseală, confuzie, o nevoie de retragere sau de liniște, să știți că nu este nimic greșit cu voi. Cumva face parte și din această energie a gradului critic, anaretic 29, care are nevoie să tragă niște concluzii și pentru a trage aceste concluzii vine cu o nevoie de retragere și cu o oboseală care să vă stimuleze retragerea. Ei bine, acest grad 29 este ultimul grad al unui semn. Este un grad de urgență karmică când se face un bilanț și în care ne întrebăm ce am învățat cu adevărat. Saturn a stat în Pești, cum am spus, aproape 3 ani și ne-a cerut un singur lucru din ce în ce mai apăsat, să lăsăm să se dizolve tot ceea ce nu mai este sustenabil. Energia peștilor dizolvă, iar Saturn structurează. Împreună au dizolvat
iluzii despre cine suntem, roluri care nu ne mai aparțin, mecanisme de supraviețuire emoționale și speranțe care nu aveau rădăcini. La gradul 29, Saturn, ei bine, nu mai negociază, nu mai amână, vine să ne întrebe ce rămâne în picioare, ce este real, ce ducem cu noi în noua energie de berbec, cu ce rămânem și ce resurse avem. Apoi, această conjuncție a lui Saturn la grad anaretic cu Neptun, care deja a intrat în berbec, este una extrem de rară și este și interioară. Neptun dizolvă granițele egoului, iar Saturn cere maturitate și responsabilitate. Împreună nu creează visare, ci creează claritate prin renunțare. Așadar, această conjuncție aici reprezintă o perioadă propice în intervalul 4-12 februarie să medităm la ce vrem să construim de acum în viața noastră și nu din frică. Este de asemenea o invitație de a vă lua în mâini puterea personală și de a nu mai confunda empatia cu sacrificiul, de a nu mai confunda spiritualitatea cu fuga în idei frumoase, în autosugestii. De asemenea, este un moment în care ne dăm seama că nu mai putem trăi ca înainte. Vedem că controlul și forțarea nu mai funcționează și atunci apare întrebarea: dacă nu mai pot trăi ca înainte, atunci cine sunt? Ei bine, cum spuneam, avem aici pe hartă și niște ajutoare. Saturn face sextil cu Uranus și de asemenea face și cu Pluto. Asta aduce niște oportunități, niște uși deschise, dar nu înseamnă că se fac pași în locul nostru. Tot trebuie să ne asumăm, tot trebuie să ne suflecăm mânecile și să începem să lucrăm la idealurile noastre, la viziunea pe care o avem și trebuie din această perspectivă să ne dozăm de acum înainte eforturile și energia. Uranus în sextil cu Saturn și Neptun ne eliberează de îndoiala de sine, ne conectează cu talentele noastre reale și ne cere să avem încredere în propria noastră voce, iar Pluto scoate la suprafață dinamici nesănătoase de putere, destructurează controlul toxic și te eliberează de tot ceea ce te ținea mic sau te micșora. Așadar, sextilul funcționează doar dacă îl activăm prin conștiință, prin alegeri mici și pași concreți. Este nevoie să vedem luminița de la capătul tunelului și să ne îndreptăm către aceasta. Dacă ar fi să sintetizăm așa într-o frază acțiunea și suportul acestor planete în energie de sextil, ei bine, Uranus vine să ne spună că suntem mai liberi decât credem, iar Pluto ne șoptește că nu este nevoie să mai negociem cu ceea ce ne micșorează. Apoi există și un Marte aici în Vărsător care a făcut în ianuarie la final o scurtă conjuncție cu Pluto, practic a fost Marte și octava lui superioară. Aici s-a
produs, s-a creat o resetare și un ciclu de eliberare care va dura 2 ani și jumătate. Această eliberare poate că nu va veni imediat, poate că va veni gradat pe straturi. Ideea e că Marte cumva activează focul interior, activează frustrarea și nu neapărat pentru a distruge, ci pentru a-ți arăta unde te-ai trădat, unde ți-ai lăsat granițele să fie încălcate. Dacă simțim iritare, nerăbdare sau revoltă, este important nu neapărat să reacționăm, ci să ne ascultăm. Este un foc care anunță că vechea ordine a noastră nu mai contează, nu se mai respectă. Este ca și cum un semnal că începe pentru noi schimbarea, că nu ne mai uităm înapoi. Cum trecem peste acest prag? Ei bine, nu prin luptă, nu prin explicații sau grabă, ci prin tăcere, un ritm lent, calculat, creație simplă, prin întoarcere la lucruri esențiale și acceptarea faptului că ce se încheie acum nu va mai fi reluat. E bine, ce urmează? Urmează nașterea sau renașterea focului, pentru că Saturn și Neptun vor intra amândouă în Berbec din 14 februarie. Va începe un ciclu nou, un ciclu al focului, al acțiunii și al identității, dar nimic nou nu se poate naște fără o moarte adevărată. Această moarte, cumva, se petrece acum când Saturn este la grad anaretic și înainte de a trece pragul noii vieți, este nevoie să facă un bilanț, o conștientizare și să vadă ce nu-i mai servește, ce e toxic și ce lasă să plece din viața lui, astfel încât să pășească în noua viață cu altă energie. Așadar, Saturn la acest grad anaretic nu aduce pierderi, ci aduce eliberare. Saturn aici nu ne pedepsește, ci ne eliberează de ceea ce nu mai suntem. Așadar, dacă simțiți oboseală, confuzie, retragere și nevoie de tăcere, e semn că procesul acesta de eliberare funcționează. Nu grăbiți nimic, nu demonstrați nimic, doar rămâneți prezenți.